Bună copii! Este o zi superbă de toamnă, mă aflu într-un loc minunat, iar vremea de afară m-a dus cu gândul la voi, dar și la o poveste foarte drăguță în care personajele principale sunt 5 iepurași și mămica lor. Povestea se numește Un dar pentru mama și eu sunt nerăbdătoare să vă citesc și vouă. Toamna sosise în sfârșit în pădure. Păsările zburau din creangă în creangă, iar măcălendrii cântau voioși prin copaci. Iepurașii începură ziua ca de obicei, cu puțin răsfăț și alintare, cu un ospăț pe cinste, cu o băiță caldă și gâdilicioasă și cu o strângere călduroasă în brațe. Curând, toți iepurașii o zbugiră la joacă. "Mămica noastră face atâtea pentru noi," spuse Bocănilă. "Ce-ați zice să-i oferim în dar un coșuleț?" Bocănilă și surioarele lui o porniră încolo și încoace după rămurele. Trixie și Daisy căutară crenguțe sus în copaci. Ria și Daisy căutară jos, pe pământ. Bocănilă trase din neatenție de o rămurică ieșită dintr-un cuib. "O, scuze, tocmai deranjară câteva vrăbiuțe." Iepurașii împleteau crenguțe de zor. Veverițele se jucau și sporovoiau vesele în apropiere, dar cei 5 iepurași nu le auzeau. Făceau un coșuleț la fel de trainic cum era iubirea pentru mămica lor. Coșulețul era rezistent, dar parcă îi lipsea ceva. "Să-i punem frunzulițe," spuse Daisy. Bocănilă și surioarele începură pe dată să culeagă frunzulițe care mai de care mai colorate. Micuța Daisy găsi chiar una roșiatică. Păsările zburau prin copaci, dar cei 5 iepurași nu le auzeau. Împodobeau coșulețul cât mai frumos pentru mămica lor. Coșulețul arăta minunat, dar parcă îi lipsea ceva. Trixie o luă la fugă și se întoarse pe dată cu o nucă dolofană. "Mamei îi plac foarte mult nucile," spuse Ria zâmbind. Nucile erau coapte și delicioase, numai bune pentru o gustărică. Păsările zburau din creangă în creangă, dar cei 5 iepurași nu le auzeau. Ei umpleau coșulețul cu bunătăți pentru mămica lor. Bocănilă și surioarele lui isprăviră în cele din urmă treaba. Apoi se întoarseră acasă la mămica lor cu cel mai frumos, mai trainic și mai delicios coșuleț. Când ajunseră, mămica le dădu înapoi o îmbrățișare, la fel de frumoasă, de trainică și de dulce. Copacii foșneau în jur și păsările cântau deasupra lor, dar cei 5 iepurași nu le auzeau. "Te iubim, mami," strigară iepurașii în cor. "Și eu vă iubesc, copilașii mei," le răspunse mama drăgăstos. La revedere, copii, și nu uitați că mamele sunt cele mai importante ființe din viața voastră.